Ianuarie 2026, bine ați venit frumoși mei vărsători la etalarea generală pentru luna ianuarie. La mulți ani vărsătorilor născuți în luna ianuarie, fratele meu e și el vărsător, împlinește ani în ianuarie, așa că cei care sunteți născuți în ianuarie, vă pupăcesc și să aveți parte de tot ce e mai bun în această viață, dragilor. Hai să vedem, începem. Prima carte, prima energie de bază a lunii, să vedem care este pentru voi, cum începeți acest an. Ok, avem decide, trebuie să iei o decizie, dragă vărsător, nu mai poți să stai în contradicție între ce-ți spune mintea și ce-ți spune capul, pentru că vărsătorul trăiește foarte mult în capul lui, da? Acum, la capătul cărților avem timpul. Timpul a ieșit ca energie principală la Capricorn. De ce fac o corelare cu Capricornul? Pentru că vărsătorul este guvernat atât de Uranus cât și de Saturn. Ce să zicem pentru cei care nu știți? Ei bine, guvernatorul, al doilea guvernator al vărsătorului este Saturn, așadar Saturn reprezintă imaginea timpului, Saturn reprezintă limitele, Saturn ne spune că ajunge, că viața se scurge, că timpul trece. Așadar, de când ești tu, de cât timp ești tu într-o mare cacao mentală, așa se spune în Spania, da, în spaniolă, cacao mental, ce faci cu cacao mentală și cu contradicțiile din interiorul tău? De când ești în contradicție cu ce simți și cu ce crezi? Luna ianuarie este un nou început, un nou an, o nouă lună, da? Așa că ar fi timpul să iei o decizie, dragă vărsător. Hai să vedem. Amănunte. Wow! Foarte tare au ieșit etalurile. Eu sunt foarte așa că nu contează dacă ies, hai să spunem, cu energii mai ciudate. Mie îmi transmit energie bună cărțile. Avem temperanța. Poate că ceea ce tu trebuie să decizi este să te vindeci de ceva, să te echilibrezi, să te gândești la tine, să contribui, pentru că temperanța este o carte de pace și de compromis cu noi înșine. Da? Să contribui la bunăstarea mea mentală și emoțională. Dacă ai lucruri de vindecat, decide să te centrezi pe aceste lucruri. Dacă ai nevoie să mergi la terapie, nu e niciun fel de problemă. Important e să nu mai pierzi timpul. Tic-tac, tic-tac și la voi, și la Capricorn la fel și la voi la fel. Așadar, dacă este vorba despre o împăcare cu cineva, decide-te odată, pentru că trec anii pe lângă tine, trec lunile pe lângă tine. Decide, vrei sau nu să te împaci cu respectiva persoană sau să vă remediați relația în cazul în care deja sunteți într-o relație și aveți probleme și nu mai vorbiți și eu știu, e aici contradicția asta între minte și suflet. Hotărăște-te odată ce simți pentru partenerul de viață. Vrei să fii în continuare cu el sau nu? Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre acea bunăstare, da? Caută echilibrul interior, nu doar neapărat vindecându-te de ceva, ci pur și simplu contribuind cu mintea ta strălucită, pentru că vărsătorul are... hai să spunem că vărsătorul este, din punct de vedere mental, fiind un semn fix, trăiește cu niște principii fixe, da? Nu este nimic rău în asta să ai o listă cu valori, da? Din punct de vedere al Doamne, peste asta nu pot să trec, da? Nu e niciun fel de problemă. Și din punct de vedere emoțional, la fel. Însă, îți aduc sau nu bunăstare? Te ajută la echilibru interior?
Pentru că poate sunt anumite chestii care sunt prea încrustate în tine și, da, fixe, și poate ar trebui să le fluidizezi, să zicem așa. Ok, wow, ia uite, luna, trecutul. Tu trebuie să faci pace cu trecutul. Nu știu, voi știți ce s-a întâmplat în trecut, trecutul recent, trecutul îndepărtat, nu contează ce e acolo în tine, ce e în sufletul tău. Pentru că la tematica în luna ianuarie este despre a decide dacă te împaci cu trecutul, dacă te împaci cu cineva din trecutul tău, dacă reușești să ierți ceva, decide. Dacă tu nu te vezi în stare să ierți ceva, nu ai de ce să te mai maltratezi, îmi vine să spun. Pajul de monede și caleașcă este ca un soi de sfat către voi care zice încearcă măcar. Încearcă să faci primul pas către a te împăca cu acel trecut, a rezolva problemele din trecut, care nu te lasă să trăiești în liniște și pace, fie interioară, fie exterioară. Este momentul deciziei, dragă vărsător, ca tu să vezi o evoluție, trebuie măcar să începi să faci primul pas. Până acum ai stat doar în dubii, nu știu câte luni ai stat în dubii, dar ar trebui să te îndrepți cu adevărat către a face pași reali către acel lucru. Magicianul. Minunile se întâmplă și există în viața noastră, dar nu se întâmplă nicio minune până când noi nu facem un pas real către acel ceva. Dacă e vorba despre o împăcare, avem Marea Preoteasă, nu am arătat-o, și la capătul cărților avem Treiul de bâte, cartea viitorului, a viziunii de viitor, dar a viziunii panoramice. Să nu uităm, pentru mine cel puțin Treiul de bâte asta îmi transmite. Dacă eu nu văd povestea din exterior, ce s-a întâmplat, ceea ce pe mine m-a traumatizat, ceea ce pe mine m-a făcut să, nu știu, poate secrete, poate alte lucruri, hai să spunem, care poate nu sunt de iertat, da? Însă, dacă asta încă mă afectează, dacă ai ca să ne înțelegem, dacă sunteți într-o relație, să o luăm așa, s-a întâmplat ce s-a întâmplat în trecut. Orice se poate întâmpla cu luna. Că au existat secrete, că au existat, nu știu, ascunzișuri, da, tip ascunzișuri, că au existat manipulări. Voi știți. Decât să mai stai în dubii. Oare o mai face, nu o mai face, pentru că poate să fie bănuială? O mai face ce a făcut în trecut sau nu mai face? Dacă tu nu decizi dacă hotărăști sau încă mai ești în relația asta, dar ai dubii tot timpul, nu poți să ierți ceva în tine, spune nu pot. Timpul o să mă vindece, nu te va vindeca până când tu nu vei face ceva. Așadar, hotărăște-te ce simți tu, pentru că luna este intuiție, aici este bunăstare, ce simți tu pe interior, ascultă-te, ce simți tu pe interior în legătură cu această relație, cu această persoană. O mai vrei cu adevărat în viața ta sau nu? Întrebarea este simplă și răspunsul e la fel de simplu. Important este să recunoști tu cu adevărat, pentru că aici avem 3 arcane majore, să decizi, să recunoști tu cu adevărat cât de bine îți face să stai cu persoana asta și cât nu. Dați că eu am mișcurici în fond, îți zic mereu. Da? Recunoaște
Dacă tu te mai vezi lângă persoana asta pentru că tu ai, cum spun, din punct de vedere al puterii personale, tu ai foarte multă putere personală, însă dubiile te omoară pe tine. Gândește-te, ia-ți o perioadă, nu știu, mai ia 2 zile, 3 zile și gândește-te, dar nu doar gândi intens, ci leagă și partea emoțională, da? Am spus că se pot întâmpla miracole. Avem imaginea succesului, miracolului împlinit, da? Însă, așa cum am spus mai devreme, niciun miracol nu se întâmplă până când noi nu ne hotărâm și întâi tu trebuie să te împaci cu tine, cu ceața în care ți-ai dat voie să stai, îmi vine să spun, în ultima perioadă. Și să ceri sau să alegi concretul. Așa că, pentru cei care aveți o relație, pentru mine este, hai să spunem, clar, să zicem așa, că dacă tu nu te simți confortabil în această relație sau lângă această persoană, du-te. Du-te pentru că aici avem abundență. Vine să zic, are balta pește în cazul în care, dacă tu ești sincer cu tine, că nu ești confortabil lângă această persoană din punct de vedere emoțional, aici ți se cere acțiune, ți se cere putere de decizie și ți se cere înțelepciune și ți se cere ascultarea acelei intuiții. Minunea poate fi că deja există o altă persoană pe care tu în momentul de față nu o poți vedea din cauza că ești atât de absorbit, da, de ceață, încât de a spun, ia o pauză. Privește panoramic, cum am spus. Cum te vezi pe viitor, întreabă-te, că poate te ajută. Cum te vezi pe viitor cu acest sentiment de sufocare, de exemplu, și de incertitudine în ceea ce privește persoana de lângă tine? N-ai cum să te simți bine, nu? Poate vorbim despre despre o persoană, nu știu, necoaptă, da, sau inocentă, sau visătoare, de ce nu? Idealizează într-un fel sau altul o relație. Deci aici doar tu știi cine și cum este această persoană. Dacă sunteți singuri, tic-tac, tic-tac, dragă vărsător, trece timpul pe lângă tine, pune-te pe picioare, rezolvă-ți problemele din trecut, problemele din relațiile trecute și deschide-te, pentru că aici există o ofertă pentru tine. Putem să vorbim despre o persoană de la drum sau o persoană care nu trăiește în aceeași țară cu tine, poate fi în același oraș, da? Vorbim despre o certă distanță, există o invitație, poate există o propunere, nu contează, apare ceva serios. Încearcă să fii precaut totuși, pentru că avem de-a face cu magicianul, energia magicianului, și aici putem să vorbim despre foarte multă
putere. Aceste două carduri când ies împreună, pentru că sunt numărul 1, magicianul, și numărul 2, Marea Preoteasă, vorbim despre o fuziune de acestor două energii. Putem să vorbim despre faptul că această persoană este o persoană cu o experiență de viață foarte mare, da? O persoană, pardon, cu foarte mult tupeu, chiar dacă se comportă așa ca și cum o ia încet, însă e o persoană cu foarte mult șarm, multă putere personală sau multă încredere în ea însăși și cu foarte multă putere de îmbărligăciune, ca să ne înțelegem. Da? E foarte bună persoana asta. Nu am o imagine, Marea Preoteasă este și ea o imagine de secret ascuns, de nu te va lăsa să vezi de la început ce-i poate capul. Poate fi foarte șarmantă această persoană, femeie, bărbat, mi-e indiferent, însă are și ea secretele ei, are și ea bobele ei, are și ea, ca toată lumea, intimitățile ei la care nu vei avea acces deocamdată. Da. Însă, putem aici să vorbim despre o anume nevoie de decizie dacă să primești sau nu această ofertă. Acum, totul depinde de tine, bineînțeles că totul depinde de noi întotdeauna. Însă important este ca tu să te vindeci de ce s-a întâmplat în alte relații. Dacă ai traume, du-te și fă terapie ca să poți să intri într-o viitoare posibilă relație cu o anumită persoană curat. Ok? Curat. Ca să existe evoluție și să existe succes. Da. Foarte interesant, dragii mei. Important este că nu, la nivel general, voi nu trebuie să mai stați să pierdeți timpul. Da? Din punct de vedere general. Nu mă mai refer la nimic, nici la iubire, nici la altceva. Nu mai pierde timpul. Fă tot posibilul să ieși din ceață, incertitudini, frici, împăcare, atenție, aici o altă variantă. Dacă cineva din trecutul tău se întoarce să încerce să se împace cu tine, mie vine să-ți spun înainte să accepti sau nu, sau să iei o decizie, ascultă-ți intuiția, pentru că tu știi cu cine ai de-a face. Eu simt că aici foarte mult aceste cărți vor să ne spună că tu știi. Tu știi degeaba stai în dubii. De-aia, întrebarea cheie este cum te vezi. Unde te vezi și cum te vezi în următoarele 3 luni, de exemplu, minim 3 luni. Dacă vrei, du-te la 3 ani. Wow, și aici avem justiția. Fii corect cu tine. Da. Pentru unii trebuie să simt că este nevoie să faceți o certă terapie. Dar o terapie profundă, atenție. Aici nu e vorba de nimic superficial. Mai ales pentru cei care ceața pe care o aveți este din cauza faptului că v-ați pierdut puterea personală aici. Munca trebuie făcută pe partea asta. Pe a-ți recupera încrederea total în tine și în forțele tale și în faptul că viața nu e atât de neagră, da, pe cât ni se pare și nu doar nouă ni se întâmplă anumite lucruri. Tuturor le se întâmplă lucruri. Doar că, pe noi fiecare dintre noi o luăm personal ca și cum ale mele, problemele mele sunt cele mai mari probleme din lume. Aici e despre a nu mai sta ascuns, sau a nu mai ascunde și a nu mai reprima, ci a începe cu adevărat să
scormonești acolo unde trebuie să scormonești ca tu să-ți recuperezi puterea personală. Foarte tare, nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc la mulți ani încă o dată, dragii mei, și ne vedem data viitoare. Ceau!